Domnule Ministru, domnule Președinte al Consiliului Județean, domnilor vicepreședinți, stimați colegi din conducerea Uniunii Artiștilor Plastici din România, stimați colegi care conduceți frele filialelor Uniunii Artiștilor Plastici din țară, dragi colegi, stimați invitați, iată-ne în această seară, aici, în Galeria Arcade 24, a Uniunii Artiștilor Plastici din Bistrița, cu prilejul unei aniversări, a aniversării a 25 de ani, de când această galerie s-a deschis pentru public și de când ea constituie un centru în acest oraș și a devenit, bineînțeles, și un centru în România. Este un centru de întâlnire, este mai presus de toate un centru de competență profesională de cel mai înalt nivel. Mă bucur că astăzi avem noi, artiștii din Bistrița, avem ocazia să avem așa oaspeți de seamă, să vă avem pe dumneavoastră în mijlocul nostru, astăzi, când ne bucurăm și de faptul că autoritățile județene, autoritățile municipale, autoritățile naționale chiar, ne apreciază la justa noastră valoare, fără să-mi scuzați lipsa de modestie, dar cred că lucrurile fundamentale trebuie afirmate. Aș vrea, pentru
început să rog pe domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Emil Radu Moldovan, care a venit cu întreaga sa echipă, aici să îl invit la microfon să vă spună câteva cuvinte. Mulțumesc, maestre, domnule ministru, stimați invitați. E o bucurie și onoare în același timp pentru mine și pentru colegii mei să putem să fim astăzi aici, să putem să dăm cezarului ceea cezarului. Am spus-o de mai multe ori și o repet și aici. Municipiul Bistrița, județul Bistrița-Năsăud, chiar dacă sunt unități administrative mai mici, au o viață culturală care poate rivaliza cu marile capitale ale României. Și acest lucru se datorează calității artiștilor care își desfășoară activitatea în acest județ, artiști de care suntem foarte mândri și care fac foarte mari servicii județului în care trăim. Suntem astăzi aici cu toții pentru a aniversa acest moment extrem de important pentru Uniunea Artistilor Plastici, filiala Bistrița, la propunerea unui coleg al meu, care, sigur, a venit un pic târziu, din asta toate lucrurile s-au derulat într-un timp foarte scurt, care este consilierul județean Florin Urâte, cel care a venit și mi-a propus că, chiar dacă sunt probleme economice, bugetare, tot felul de constrângeri, ar fi bine să găsim o soluție, să arătăm această recunoștință pentru cei care creează multă plus valoare vieții pe care o trăim cu toți în zilele noastre. Am făcut împreună cu instituția pe care o reprezint, din suflet, acest gest de recunoștință pentru toți cei care își desfășoară activitatea aici și mă bucur foarte mult că tot ceea ce se întâmplă astăzi aici, ceea ce urmează să se întâmple, sub coordonarea a cel puțin 3 oameni cu care am lucrat, domnul director Țărmure, maestru Marcel Lupce și criticul Mircea Olib, cred că vom avea parte de manifestări de foarte înaltă ținută. Și aș vrea să-i mulțumesc și domnului ministru Boroianu, care a făcut acest efort să facă cei aproape 500 de kilometri în condiții destul de vitrige cu mașina, să vină să fie alături de prietenii și colegii dânsului, dând, de asemenea, o însemnătate și o greutate acestui moment. Vreau și încheia prin a vă spune că și eu, și cred că și toți colegii mei, suntem mândri de tot ceea ce faceți, că vom face eforturi să fim în continuare alături de dumneavoastră, pentru că eu cred că trebuie noi, ca instituții ale administrației, să fim alături și de astfel de activități, deși marea majoritate a populației ne cer drumuri, apă, canalizare și tot felul de astfel de lucrări. Astăzi avem în fața noastră un catalog de foarte mare calitate, care a fost făcut, cred că, dintr-un timp record, și tot ceea ce se va desfășura astăzi este la standardul și la nivelul la care această filială a OAP-ului a reușit să se impună. De altfel, să cărea Bunul Dumnezeu un an cu multă sănătate, cu împlinirea tuturor gândurilor și colegilor noștri artiști, pe lângă sănătate și foarte multă inspirație. Sărbători fericite și mulțumesc mult! Domnilor și domnilor, bună seara și bine ați venit! Sunt și onorat și emoționat să mă găsesc aici în fața dumneavoastră la un ceas de sărbătoare, de fapt, pentru că împlinirea a 25 de ani de activitate neîntreruptă și la cel mai înalt nivel a unei galerii este chiar un lucru de salutat, este chiar un lucru de respectat. Foarte multe proiecte bune sau care par bune încep în România și la un moment dat ele se întrerup. Se întrerup pentru că nu există suficientă coerență, suficientă forță pentru a continua și suficientă abnegație pentru a desăvârși lucrul început. Iată că la Bistrița, la 25 de ani, deși nu este o vârstă matusalemică, este totuși o vârstă care îți poate genera optimism și încredere. De 25 de ani, în această galerie, au performat cei mai importanți artiști vizuali din România. În această galerie, cei mai importanți artiști din Bistrița și-au etalat lucrările.
au putut fi vizitate, admirate și apreciate. În acest spațiu, constituit ca un nucleu de excelență și de performanță artistică, s-au format foarte mulți artiști. Deși, după unii comentatori, ideea de școală sau de artă sau de orientare este una foarte relativă și că fiecare artist are un comportament în conformitate cu crezul lui, cu convingerile lui și cu inspirația lui, la Bistrița a putut fi cunoscută și numele acestui oraș auzit de foarte frecvente ori în România pentru fapte bune. Cred că este de respectat faptul că în condițiile în care aproape într-una se vorbește despre derizoriu, despre comercial și despre irelevant, o instituție a bunului gust, ca să citesc un personaj celebru, are o viață, are o forță, are o consistență, are o vigoare care ne dau dreptul să credem că va continua încă cel puțin 100 de ani. Și cu atât mai important și mai de admirat este că această instituție n-a făcut niciodată rabat la calitate, niciodată n-a făcut concesii, niciodată n-a dorit să fie amabilă sau drăguță, sacrificând exigența și nivelul înalt. Au constituit acești oameni, acești artiști, această instituție, acest grup, au constituit și pentru mine, ca animator cultural, ca om care lucrez în administrația culturală, un model de exigență și de consecvență în ce privește un proiect. De aceea le mulțumesc, le doresc în continuare vigoare, le doresc forță, le doresc optimism și inspirație. Mulțumesc de asemenea conducerii Consiliului Județean că au fost foarte prompți în legătură cu ideea de a susține acest eveniment, de a-l prezenta lumii așa cum se cuvine. Vă dorim sărbători fericite, vă anunțăm că după acest moment avem un concert absolut premieră, sau premieră absolută în România, un concert susținut de Orchestra Filarmonică din Cluj, avându-l ca solist pe Florin Croitoru, unul din primii 3 violoniști ai României, care pentru prima dată în România, cred, va cânta 2 concerte de referință de literatura muzicală pentru vioară de același om. Deci Florin Croitoru va cânta concertul pentru vioară de Tchaikovsky, vioară și orchestră în re major, și concertul pentru vioară și orchestră în re major de Johannes Brahms. Acest concert, evident, este dedicat acestui eveniment și vă poftim, vă invităm respectuos să participați la această audiție. Sigur că după audiția concertului vă vom invita la un cocktail care va avea loc la Hotelul Codrișor. Mulțumesc și vă dorim o seară plăcută în continuare. Mulțumim, domnule Termene. O să-mi cer scuze față de domnul ministru că nu l-am poftit pe domnia sa la început să deschidă această manifestare, dar noi, eu și colegii mei din Bistrița, l-am simțit întotdeauna pe domnul ministru mai mult decât un extraordinar om al administrației culturale. L-am simțit ca un fin cunoscător și ca făcând într-un fel parte din familia noastră. De aceea am să îl rog să vă spună gândurile domniei sale despre acest eveniment acum. Domnule președinte, doamnelor și domnilor artiști, stimat auditoriu prețăruitor de frumos pălesc, sunt foarte mulți ani de când, cred că vreo 33, de când într-o galerie astăzi dispărută, cea de gravură, am avut ocazia, alături de un personaj celebru din viața politică și culturală a Franței, Catherine Tasca, să deschid manifestări francofone la Bistrița. Știam deja Bistrița, eram legat deja profund de Bistrița și bistrițeni și
Și eram printre cei care spuneau și atunci, și continuu să spun și astăzi, că dacă pe vremuri exista un anume complex al bistrițenilor în materie culturală, el nu mai trebuie să existe, nu sunteți privit de nimeni, de nicio școală mai puternică sau mai puțin puternică, sunteți dumneavoastră. Iată, sunt 25 de ani de mărturie și sunt bucuros că mă aflu astăzi aici. Ieri seară deschideam o altă expoziție foarte importantă, probabil cea mai importantă expoziție de tezaură care a fost deschisă în România ultimilor decenii, aurul și argintul antic al României, la Muzeul de Istorie Națională. Spuneam cu acel prilej că nu sunt întotdeauna foarte bucuros că mă aflu în această intersecție dintre politică, administrație și artă și cultură, pentru că există momente tulburate care parcă încearcă să ne zădărnicească efortul nostru al tuturor. Am trecut de curând, după cum știți, n-am să-l amintesc, n-am să intru în amănunte pentru asemenea moment. Și asta îmi creează din nou confortul că mă aflu în fața frumosului realizat. Mă aflam și ieri în fața unui tezaur atât de important pentru prima oară adunat într-o expoziție. Filiala Uniunii Artiștilor Plastici, filiala de pictură, în primul rând, dar și filiala, în general, Uniunii Artiștilor Plastici din Bistrița, este una dintre cele mai unitare filiale, poate cea mai unitară la vârful ei din România. Vorbesc de valoare în sine, vorbesc de faptul că această valoare nu se adună într-un singur curent stilistic, ci în mai multe. Dar în același timp există un anumit lian secret în spatele tuturor acestor curente aici la Bistrița. N-aș ști să-l descifrez până la capăt, o să-i las pe cei care sunt mai profesioniști decât mine să o facă. Dar eu îl constat cu bucurie și îl constat de mult. Faptul că Galeria Arcade împlinește 25 de ani este totuși pentru epoca pe care o trăim o performanță. Nu o fi matusalemică vârsta, dar nu întotdeauna cultura și faptul artistic întrunește adeziunea zilelor noastre. De aceea îmi permit să omagez și autoritățile care reușesc să stea în spatele acestui efort al artiștilor, pentru că, evident, sunt nenumărate exemple în țară unde lucrul acesta nu se petrece și rezultatul nu e foarte vesel. De altfel, ultima oară sau ultimele două dăți când m-am exprimat despre ce se întâmplă în plan artistic la Bistrița, nu au fost evenimente tocmai fericite. Mă exprimam la un moment dat dezamăgit de faptul că se aducea mărturie prea contemporană despre un orient prea îndepărtat, alteori despre faptul că vis-a-vis de dumneavoastră aici s-a făcut o restaurare nu tocmai conformă cu normele restaurării. Iată deci că astăzi am toate motivele să spun numai lucruri frumoase, numai lucruri bune. O parte dintre artiștii care expun și astăzi și expun de multă vreme sunt oameni de care mă simt, și ei știu asta, foarte legat ca iubitor de artă. Și țin să-l felicit în mod special pe prietenul meu vechi, Mircea Oliv, pentru că a reușit să mă țină tot timpul la curent cu tot ce s-a întâmplat în această grupare artistică românească. N-aș vrea să lungesc spusele. Vreau să vă felicit pe toți cei care ați contribuit și să vă urez să fiți din ce în ce mai numeroși, să nu vă uitați contemporanii născuți în Bistrița, chiar dacă aparent unii dintre ei spuneți, unii dintre voi v-au mai trădat. Mai există bistrițeni talentați care nu sunt pe simeze astăzi. Așa că, una peste alta, nu pot decât să vă felicit, să vă urez să avem împreună în seara asta și în zilele și anii următori o perioadă mai fastă. Mulțumesc! Mulțumim, domnule ministru. Aș vrea să vă spun că pentru mine și cred că pentru noi toți această seară este și o seară a întâlnirilor admirabile. Pentru că aseară, sau ieri, de fapt, Academia Română și-a decernat premiile. Premiul pentru literatură a fost atribuit scriitorului Alexandru Vlad. Scriitorul Alexandru Vlad este astăzi
felicit, îl rugăm să vină la microfon, pentru că el este unul din aceia care acum 25 de ani era prezent aici. Un arc peste timp, îl invităm la microfon să vă spună scriitorul Alexandru Vlad cum vede acest lucru. Sunt emoționat, nu sunt convins că eu trebuie să vorbesc astăzi și acum despre ceea ce se petrece aici. Dacă totuși am ocazia, vă rog să-mi permiteți să vă spun că eu sunt norocosul care vine la Bistrița de mai mult de 25 de ani, de vreo 35 de ani, că am văzut în acest oraș o comunitate de artiști numeroasă, bună, calitativ, marchează viața acestui oraș. Sunt orașe care au artiști mulți și sunt orașe mari care au artiști puțini sau foarte disipați. Aici există o comunitate aleasă, este un loc norocos. Am văzut cum prietenul meu, Marcel Luce, evoluează de la o idee despre pictură la alta, cum le împlinește pe toate, cum se dezvoltă, cum devine din aspirant un maestru. L-am văzut pe prietenul Tuca, pe Vioara Para, pe toți ceilalți cum din nimic, din zero, din ceva ce se afla în cap. O idee care nu puteau expune în cuvinte, transformă sâmburile acesta într-un obiect frumos, într-o lucrare, în pictură, în sticlă, în porțelan. Și asta a fost privilegiul meu de a vedea cum se developează ideea ca să devină obiect frumos. Am văzut aceste galerii cum erau înainte. Am văzut cât s-a lucrat ca să devină în centrul orașului un punct de referință al vieții civice. Vreau să mă credeți, Clujul, centrul Clujului este copleșit de second-hand-uri, filiale bancare, telefonie mobilă și crâșme fără identitate. Și când ies de la un vernisaj, nu ies în centru, ca să mă rog acasă. Ies deja într-un colț ascuns, într-o periferie. Ceea ce, datorită artiștilor, datorită acestor minunați oameni ai administrației locale, aici, la Bistrița, se poate întâmpla. Și asta vreau să spun, că sunt un norocos, un privilegiat și de asta vă mulțumesc tuturor și artiștilor și dumneavoastră. Mulțumesc! Doamnelor și domnilor, întâlnirile admirabile nu s-au încheiat. Ele continuă. Anul trecut, în 19 decembrie, Academia Română înmâna premiul pentru poezie de această dată poetului Ion Mureșan, care și el este un sertar al activității noastre. Sigur că trebuie să mulțumesc editorii mele, pe care tot din Bistrița, și care au luat 2 premii ale Academiei consecutiv, 2 premii ale unui scriitor, la Lucitura Carmides, la domniță. Eu sunt poet, eu vorbesc scurt, nu ca prozatorii care vorbesc lung. Eu vreau să spun ceva despre identitatea Galeriei Arcade. Venind pe drumul încoace, doamna Moraru mi-a spus că arta unește oamenii și dezbină artiștii. Eu mă gândesc la Galeria Arcade ca la o galerie care a unit artistii și a dezbinat stilurile. Nu a impus un stil bistrițean, o uniformizare a artiștilor, ba dimpotrivă, la fiecare a avut personalitatea lui și stilul lui. Și asta zic eu că e rar întâlnit, că de obicei școlile uniformizează, ori Arcadele a diversificat și a unit artistii, a dezbinat stilurile și a unit pe artiștii bistrițeni. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul Mureșan.
Mureșan. Am să o invit acum la microfon pe colega noastră, Marileana Preda Sân, care este în conducerea Uniunii Artiștilor Plastici din România, este profesor universitar la Universitatea Națională de Artă din București și care a venit și ea de la 500 de kilometri să fie alături la sărbătoarea noastră. Da, și vă mulțumesc, sunt mândră că sunt alături de dumneavoastră și voi da citire cuvântului scris de președintele Uniunii noastre, Uniunii Artiștilor Plastici din România, profesor și artist vizual Petru Lucaci. Filiala Bistrița a dovedit prin activitatea ei că reprezintă un pol important al culturii naționale, livrându-se ca un exemplu de organizație ce știe să-și gestioneze profesioniști interesele. Beneficiind de o galerie de artă, cu un spațiu generos în centrul istoric al orașului, conducerile filialei Bistrița au știut permanent să-și asume rolul de vector în cultivarea producției de artă contemporană, în educarea și formarea gustului pentru cultura vizuală. Ce am remarcat constant în activitatea galeriei a fost faptul că a știut să promoveze proiecte expoziționale care să pună în valoare producția artistică locală, dar să și aducă la Bistrița artiști consacrați din toate centrele culturale importante ale țării. Acest lucru a contribuit cu siguranță la crearea unui mediu cultural elevat, benefic, atât pentru artiștii locali, cât și pentru publicul din oraș. Aici aș vrea să subliniez și faptul că acest spațiu, această galerie, spațiu expozițional, adesea își adjudecă, să zicem, și partea de cercetare, de teorie artistică. Aici au loc simpozioane, workshop-uri, mese rotunde și, într-un fel, o altă dimensiune care ar trebui să fie subliniată este cea educațional-artistică, educațional-culturală, și care, cu generozitate, artiștii contind ca o punte către toți cetățenii orașului. Un alt aspect important ce trebuie remarcat în activitatea filialei Bistrița este dialogul permanent cu alți operatori din sfera culturii, în urma căruia au rezultat proiecte complexe de anvergură internațională, promovate în întreaga lume. Este un dialog eficient ce atrage atenția asupra potențialului cultural al României și poate marca pe o hartă culturală a lumii o identitate spirituală demnă de admirat. Trebuie să-i felicităm pe toți factorii implicați în acest proiect, care durează de 25 de ani și care sperăm să dureze cât mai mult. Mulțumim, Marileana Preda Sân. Cu ocazia acestei aniversări, importantă și foarte importantă pentru noi, ne-am gândit să invităm un critic care să susțină teoretic activitatea noastră de creație pe care o vedeți pe Simen. În acest an ne-am gândit să facem o invitație și ne-am bucurat că a fost acceptată domnului Mihai Plămădeală, care... Domnule Ministru, domnule Președinte, stimați colegi, onorată audiență. Este o bucurie pentru mine să mă aflu odată în plus în frumosul dumneavoastră oraș, în care revin odată la 2-3 ani, de fiecare dată cu bucurie în suflet, de fiecare dată descoperind că de la o vizită a mea la alta, lucrurile aici evoluează frumos, pe toate planurile. Pentru cine nu mă cunoaște, de 7 ani, iată cum trece timpul, semnez rubrica de arte vizuale din Observator Cultural, una dintre, din păcate, puținele reviste de cultură din România, dar o revistă care, ca și grupul Arcade 24, își exprimă punctul de vedere intern, fără a plăti tribut nimănui și mai ales fără a ține cont de puterea vremelnică. Voi trece vorba lui Nena Iancu la plebiscist și voi descinde în subiectul, fericit subiect, care m-a adus astăzi în fața dumneavoastră. André Malraux spunea că viața omului nu valorează nimic. Și totuși, continua autorul Condiției umane, important personaj în cultura secolului 20, care s-a exprimat și despre secolul al 21-lea, nimic nu valorează cât o viață de om. Ca reciproca acestui adevăr,
putem considera că viața este un dar neprețuit, pe care este important să știm cum să-l apreciem pentru a schimba ceva dacă este de schimbat, acum cât încă avem timp. Cu alte cuvinte, avem o singură viață. Vom fi judecați de posteritate și evaluați într-o perspectivă divină prin ceea ce facem, prin ceea ce făptuim, prin roadele faptelor noastre. Faptul de a fi ființarea este un fenomen unic, irepetabil și cu sens, chiar dacă de multe ori nu înțelegem rosturile la timpul și la locul potrivit. Timpul revelează totul într-o perspectivă mult mai largă și cel mai important le așează pe toate, pentru că toate lucrurile tind spre un anumit bine. Avem o singură viață. Am ajuns prin această buclă la o sintagmă care dă titlul expoziției care ne-a reunit pe toți aici. Este o expoziție generată de un eveniment deosebit de fericit și aș vrea să spun că eu, spre deosebire de distinșii mei antevorbitori, nu voi insista pe latura aniversară, pentru că cred eu și sunt convins că veți fi de acord cu mine. Aici, la Bistrița, lucrurile mergeau foarte bine și acum 5 ani și acum 10 ani. Asta pentru că la nivel de social și în speță la nivel de artă, noul se pliază pe vechi. Aș vrea să vă subliniez faptul că lucrurile nu apar din senin. Ceea ce se întâmplă frumos și bine acum la Bistrița, în materie de arte vizuale și în materie de cultură, nu este nicio întâmplare, în niciun caz o întâmplare fericită, doar o întâmplare fericită, nu este un miracol. Totul s-a petrecut pas cu pas, s-a petrecut pe cale de consecință și nu s-a întâmplat de la sine. A avut în spate niște oameni, niște vieți de oameni puse în slujba a ceea ce se întâmplă fiind doar o părticică dintr-un întreg mult mai mare și mult mai cuprinzător. În urmă cu vreo 4 decenii, în Bistrița veneau aduși de niște repartiții după facultate, o sumă de oameni importanți, care împreună cu cei pe care i-au găsit aici, împreună cu cei care aveau să vină în anii următori, au înțeles un adevăr. Au înțeles adevărul că existența este vremelnică, că tinerețea nu este veșnică și că dacă este cazul să facă ceva, atunci era cazul să o facă și, slavă Domnului, au făcut-o și au făcut-o bine. Acești oameni, care își continuă până în prezent munca și activitatea, și-au pus împreună energiile, forțele, pentru a lucra împreună, chiar dacă au personalități distincte, chiar dacă fiecare gândește aceleași adevăruri altfel, chiar dacă fiecare are intenții bune. Au înțeles că doar împreună pot să reușească și acesta nu este un discurs despre unire și despre faptul că unirea face forță și forța face unirea. Nu. Acești oameni au înțeles încă de atunci și continuă să facă acest lucru, că decât să moară separat, este mai bine să trăiască împreună. Acești oameni au avut forța, inteligența emoțională și înțelepciunea de a considera că ceea ce îi unește este mult mai important decât ceea ce îi desparte, deși sunt lucruri care teoretic îi despart. Povestea acestei galerii, a momentului aniversar de astăzi, a început cu vreo 4 decenii. A trebuit să treacă un timp de grație până în momentul 1989, când gruparea acestor oameni, acestor energii, cu decantările de rigoare, a condus la drumul care a creat galeria. Galeria nu s-a făcut de la sine. În locul în care ne aflăm, era un aprozar. Da, societatea are nevoie și de aprozare, are nevoie și de artă și de aprozare. Galeria Arcade 24 nu s-a făcut singură. În locul aprozarului de atunci, ar fi putut să fie astăzi un magazin de confecții sau poate chiar un second hand. Și pentru că n-aș vrea să fiu considerat prea scorțos în încercarea de a vă capta bunăvoința și de a șterne un ușor zâmbet pe fețele dumneavoastră, pentru că tot am atins problema second hand-urilor. Second hand-uri au multe orașe. În Drobeta Turnul Severin am întâlnit un second hand care se numea Ieftinica, prin Tecuci un second hand purtat numele de Nobles. În Reșița am găsit un second hand numit Scorno.
Se găsesc peste tot second hand-uri, dar grupuri de tipul celui de la Bistrița nu se găsesc, îndrăznesc să spun, nicăieri în țară, pentru că ceea ce are Bistrița nu mai are nici în județ, nu mai are nicio regiune și nu flatează acum nici județele, nici regiunile, nici descentralizarea și nici viziunea unică. Într-un discurs pe care îl țineam în urmă cu vreo 2 luni la Baia Mare, când am avut onoarea de a deschide anuala artelor din localitate, vorbeam despre o axă spiritual-geografică a artelor vizuale din România și vorbeam despre posibila axă București-Cluj-Baia Mare, ca transversală, ca longitudinală și ca transversală Timișoara-Cluj-Bistrița-Iași. Aș îndrăzni să vorbesc acum, continuând acea idee, despre un triunghi alcătuit din Bistrița, Cluj, Baia Mare, un triunghi pe care îl putem considera patrulater dacă adăugăm pe această hartă geometric-culturală și Târgu Mureșul, un centru al artelor vizuale importante la noi. Aici, în Ardeal, în inima Ardealului, se face un anumit tip de artă, o artă de calitate, alături de București, de Iași și de Timișoara. Zona Bistrița, zona în care ne aflăm, zona miezului de Ardeal, este un punct aparte, este un punct distinct și acest rol este unul foarte important, este un rol activ, pentru că fără diferență de potențial nu apar lucruri. Energia cinetică este o posibilă determinantă, se află într-o relație matematică cu energia potențială. Cineticul și potențialul se întrepătrund. Dar nu despre fizică discutăm acum, discutăm despre cu totul altceva. Grupul sfințește locul. Acest loc este într-adevăr sfințit, este unul aparte. Haideți să spunem că este un grup de sorginte sacră pentru a evita posibilul echivoc. Și că acest grup este alcătuit din individualități aparte, din individualități distincte. Fiind vorba despre o expoziție de largă participare, știm cu toții, cu cât numărul expozanților este mai mare, cu atât numitorul comun este mai mic. Ceea ce interesează în această expoziție nu este lauda de sine, este doar un pas logic și fericit dintr-un parcurs mult mai larg. Este încă o expoziție reușită, în care curatorul Oliv Mircea și-a pus în practică și a pus pe simeze o viziune a dumnealui, o viziune pe care, precum tot ce a făcut pe parcursul a 2 decenii și jumătate și nu numai, a fost pe de-a întregul asumat. Am vorbit la începutul discursului meu despre André Malraux. André Malraux a semnat, în afară de a sa speranță, condiția umană și așa mai departe, o carte Muzeul Imaginar. Când pășim într-un muzeu, a spune eu și într-o galerie, gândurile noastre tind să se îndrepte nu atât spre lucrările pe care le vedem și spre numele pe care le vedem, ci spre cele care lipsesc. Da, din expunere puteau să fie, în expunere puteau fi și alți oameni, în afară de lucrările selectate sau în locul lor puteau să fie și alte lucrări. Aceasta este o problemă care ține de spiritul uman, ține de maladiile constitutive ale sufletului nostru european. Suntem partea unei culturi mai largi, europene și mondiale. Important este nu să oferim răspunsuri, în niciun caz o formă de grilă, important este să punem întrebări. Să punem întrebări deloc retorice, să punem întrebări artistice. Important este ca omul care descinde în galerie, la plecare, să iasă schimbat, să-și pună probleme, să-și pună întrebări. Este câteodată important să nu fie de acord cu ceea ce a văzut, pentru că nu de puține ori cei care astăzi contestă, în încercarea de a-și formula o motivație pentru ceea ce au contestat, devin cei mai fervenți apărători ai acelui lucru cu care inițial nu fusese de acord. Și important nu este să fim de acord, ci să ne punem într-un anumit tip de acord. Important este să trăim cu toții împreună. Aceasta este o expoziție prin care grupul se recomandă. Este o expoziție barometru a ceea ce se întâmplă în acest moment în artele vizuale din Bistrița. Bistrița nu doar ca municipiu, Bistrița ca centru pe harta culturală a României. Într-un discurs public pe care l-am rostit în urmă cu puțin timp, abordam o problemă similară prin prisma logicii aforistice schopenhaueriene.
Nu doresc să vorbesc o limbă străină, nu doresc să folosesc multe neologisme, vorbind pe o orizontală, sper eu, pe care nu veți interpreta ca o lipsă de politețe față de dumneavoastră. Un om se poate recomanda prin cine este. Artiștii grupului de la Bistrița au niște nume consacrate și în afară de numele propriu pe care îl poartă, se știe prin ceea ce au făcut, cine sunt și ceea ce pot. Se recomandă prin ceea ce are omul, ce au împreună acești frumoși nebunei marelui oraș, pentru a cita pe Fănuș Neagru, au o operă comună. Președintele Uniunii noastre, domnul Petru Lucaci, spunea într-o discuție pe care am purtat-o, de asemenea discuție publică, că artistul este unul dintre acei breslași care își plătesc locul de muncă, care își plătesc materialele și care creează pe stoc. Iar, aș adăuga eu, ceea ce creează este nimic altceva decât patrimoniu național. Da, este nevoie de aprozare, este nevoie de second hand-uri, este nevoie și de artă. Nu trăiește omul doar cu cele spirituale, nici fără cele materiale nu trăiește, dar este bine să știm să așezăm lucrurile într-o anumită ordine și să știm că faptul de a fi cu adevărat oameni, faptul de a exista, presupune nu doar nevoi și pretenții, presupune și accedere pe cale spirituală, presupune inițiere și că această inițiere nu se face decât odată cu trecerea timpului, cu răbdare, cu coordonare și prin forța modelului, un model pe care Bistrița îl oferă. Și în fine, spunea Schopenhauer că un al treilea nivel prin care ne putem recomanda ca entități spirituale este acela ce reprezentăm noi. Ne putem recomanda prin ce reprezentăm. Grupul de la Bistrița reprezintă ceva unic în istoria recentă, culturală a României. Este un fenomen, nu rezultat al unui miracol, dar un fenomen. Este un lucru pe care suntem bucuroși să îl analizăm, să îl semnalăm. Și pentru a nu vă reține atenția mai mult decât este cazul, m-aș apropia de final spunându-vă două vorbe despre tipul de expoziție. Numărul lucrărilor este mai mare decât o suportă locul, dar acest lucru nu trebuie să fie privit cu nicio rezervă, pentru că într-o expoziție cu caracter aniversar este foarte bine și frumos ca participarea să fie largă. Spuneam că dacă numărul participanților este mare și numitorul comun este mic, apreciez inițiativa curatorului de a selecta una, două, trei lucrări ale unui autor, iar nu de a-l plasa la modul dispersat printr-o singură lucrare pe undeva pe simeze. Apreciez faptul că același curator nu a izolat lucrările și le-a pus pe diverse secțiuni, astfel încât oamenii se poată să urmărească într-o logică a traseelor prin expoziție cele pe care le vede și să interpreteze cum știe. Aș mai aminti faptul că fiecare galerie, fiecare muzeu își are niște pereți privilegiate, niște săli privilegiate și cu toată durerea din suflet nu poate să fie toată lumea în aceste locuri de maximă audiență. Acesta este o problemă pe care o am și în foarte multele expoziții pe care le organizez în București, de fiecare dată sau în restul țării. De fiecare dată cineva se supără pe drept cuvânt. Cei care ar trebui să se bucure, asta tot așa, sper să fie glumă, nu se vor bucura niciodată dacă sunt acolo unde este locul, dar acestea sunt niște lucruri pe care le-am amintit doar pentru a vă recomanda că atunci când pășiți într-o galerie, aceasta sau altele, să vă uitați la picturi, iar nu la spațiile pe care le-au primit oamenii, pentru că rațiunile sunt cu totul altele decât cele ierarhice. Important este ca cineva să își asume lucrurile pe care le prezintă și pe care le reprezintă. Și, în fine, diversitatea stilistică, diversitatea tematică este un fapt salutar. La Bistrița se vine de oameni, din Bistrița se pleacă de către oameni care își lasă o părticică din sufletul lor aici. Bistrița are niște piloni în materie artistică, niște oameni care se constituie în axă verticală a locului, își are un sprijin pe care
puține orașe, municipii și județele au, și mă refer la autorități care, precum odinioară Cosimo de Medici sau Lorenzo Magnificul, au înțeles adevărul că ars longa vita brevis, asocierea cu arta transcende puterea vremelnică, forța financiară pe cea politică și, practic, este singura care lasă un loc în sufletele și în inimile oamenilor. Și acestea fiind spuse, m-aș opri într-un mod destul de arbitrar, asta doar datorită faptului că lucrurile care rămân de spus sunt mult mai importante decât lucrurile care au putut fi spuse într-un interval în care sper eu că am reușit să vă țin captivată atenția. Este foarte important pentru criticul de artă să se oprească, dacă poate, cu 10 secunde înainte de a fi oprit. Eu până acum nu am fost oprit și deja am privilegiul de a mă opri eu înainte de a fi dumneavoastră în dezacord cu mine și am putea să plec. Acestea fiind spuse, îi las pe următorii vorbitori să vă spună lucruri mult mai frumoase și mai interesante. Eu vă mulțumesc! Îl invit la microfon pe curatorul expoziției, pe Olin Mircea. Ministrul Boroianu, domnule președinte, domnul Radu Moldovan, dragi prieteni, prieteni, vă spun așa pentru că eu simt că trebuie să pronunț aici nume de oameni care și-au jertfit tinerețea pentru ca lucrul acesta să fie așa cum este acum. Povestea acestui grup a început în jurul anilor 80, prin expoziții pe care noi le făceam, fie în Piața Mică, la Galeria Municipiului, fie la Muzeul de Științe ale Naturii, cred că era atunci, fie în locuri care erau, în general, primitoare și binevoitoare, dar în care nu se putea instala un duh al vizualității vii și participative. Prietenia ne-a adus la oaltă pe câțiva oameni. Pe Grigore Bradea, pe Vasile Tolan, care e de fapt motorul care a pus în funcțiune acest mecanism al Uniunii de aici, pe Miron Duca, pe Rodica Barna, o văd acolo, pe Gilrațiu, pe Octavian Stoia, care este singurul artist din orașul nostru care pentru credința lui și-a pierdut serviciul pe care nu l-a mai obținut niciodată. Pentru că n-a vrut să expună într-un salon oficial al cântării României lucrări care să facă un, să zicem, un alt elogiu puterii de atunci. Împreună aici ne-am solidarizat, erau poeți, prozatori, plasticieni, filozofi, mă gândesc la Virgil Ciomoș, poate cel mai important filozof al României contemporană, muzicieni, arhitecți, oameni care doreau să nu-și rateze destinul. Că până la urmă, adunarea noastră împreună a fost un fel de a nu ne rata destinul. Sau de a ne amăgi că nu ne-am ratat destinul. Nouă ni s-au alăturat încet, încet Ana Lupaș, Viorel Mărginean, autoritățile de atunci și iată de acum, oameni care încet, încet au simțit că noi suntem onești, sinceri și probabil foarte buni profesioniști. Despre profesionalismul nostru e bine să lăsăm pe alții mai încolo să vorbească, dar faptul că noi credem, privindu-ne în oglindă, că suntem niște foarte buni profesioniști și niște oameni onești, ne pune într-o situație
mai puțin falsă decât o au poate alții de altundeva și de altcând. Așa încât, încet, încet, nouă ni s-au alăturat prieteni incredibil de importanți din punctul nostru de vedere și din punctul de vedere al opiniei care se forma. La deschiderea acestei galerii, cum o să vedeți în filmul pe care l-am montat în aceste zile, Andrei Preșu a rostit aproape o lecție de bun simț și mai ales de demnitate și de înălțime intelectuală. Împreună cu el era academicianul Ștefan Pascu, în acel moment consilier al președintelui Nicolae Ceaușescu pentru problema Transilvaniei. Ar fi meritat, și poate că nu e târziu, să vă fac un montaj în care să vedeți cele două tipuri de discursuri. Ar fi meritat. Am ales doar formula care este, deși rostită în 88, în acel aproape friguros început de Revoluție, este o formulă pentru secolul 21, pentru 2050 și cine știe dacă nu pentru mai departe. M-am simțit obligat să vă spun aceste nume, să vă spun numele care au fost la început aici și care nu trebuie uitat. E vorba de cei pe care i-am pomenit, dar e vorba și de Anton Tănase. E vorba și de Adina și Mircea Mocanu, e vorba de Vioara Dinu, e vorba de Mariana Moldovan, de Aurel Marian, de Maxim Dumitraș, de oameni care am crezut unii în alții. Într-un fel sau altul, ne-am sprijinit, unor ne-am certat. Unor cearta a durat destul de mult, împăcarea a venit greu, dar până la urmă solidaritatea grupului a existat. Nu cred că liantul a fost cineva sau ceva anume. Cât? Cred că valorile mari ale demnității, ale onestității, ale iubirii, de ce nu, ne-au ținut de oaltă. Filmul pe care vi-l arăt, și atunci, cu ocazia asta, vă prezint și materialele pe care vi le-am pregătit. Acesta este filmul discursului lui Andrei Preșu de la deschiderea galeriei, care s-a petrecut în 17 martie 1988, aici, în acest spațiu. Și veți avea bucuria, uitându-vă la montajul făcut, să vă regăsiți pe mulți dintre dumneavoastră în acest film. Să vedeți care erau chipurile dumneavoastră de tineri intelectuali care ați fost cine știe cum, atunci alături de noi, aici. Și iată, acum, puteți depune mărturie pentru acest lucru. Mulți dintre dumneavoastră, mulți dintre colegii noștri din tot felul de locuri, de la Cluj, de la Târgu Mureș, de la Baia Mare, de la București, au venit după aceea pași grei, saloanele Liviu Rebreanu ale acelui, așa în 88, care erau închinate memoriei lui Constantin Noica, care plecase în urmă cu puțin timp. Apoi, și care sunt consemnate aici, apoi, în 9 decembrie 1989, la Galeria Căminul Artei, grupul artistic de la Bistrița a făcut o demonstrație de demnitate, forță intelectuală, putere și speranță. De asemenea, lucrurile sunt aici. Cred că nu vă este foarte greu să vă imaginați că în poziția în care stă acum domnul președinte, stătea un domn din structurile cu pistolul aici și care ne privea îngăduitor în legătură cu felul în care ne exersăm. O să vedeți în aceste documente. Sigur că peste timp v-am arătat începutul. Era structurile de conducere ale Uniunii Artiștilor Plastici. Dacă vreți, pot pronunța și nu cred că... Da. Peste timp,
Filmul conține și două opinii care, spre bucuria mea, converg cu opiniile prietenilor noștri, domnul Radu Boroianu și a criticului Mihai Plămădeală, care sunt opiniile uimite ale lui Sorin Costina, care spune că Bistrița în anii 80 a preluat duhul Timișoarei anilor 60 și că, prin urmare, că vrem, că nu vrem, ea este istorie culturală. Și a doua opinie este cea a ultimului dintre cetățenii de onoare, care împreună cu Marcel Lupșa au primit în această vară titlul de cetățean de onoare, domnul Horst Goebbels, care uimit vorbește despre ceea ce a descoperit el la biserica de la Herin. Nu-i venea să creadă că ei, sașii care au plecat și au lăsat aici o biserică părăsită, s-au întors și au descoperit un spirit viu, un spirit de bună înțelegere, care era deschis către cer. Acest album, acest catalog al expoziției, O singură viață, pentru cei care știți, și era inevitabil să fie construit după o tehnică intertextuală. De la titlu, care imită un titlu al lui Radu Petrescu, până la titlurile capitolelor, până la tot ce se întâmplă aici, până la prezențele vii ale artiștilor în acest catalog, de fapt, nu facem decât să intrăm într-o relație intertextuală cu toată România. Cred că așa cum e catalogul ăsta, așa cum suntem noi ca artiști aici, așa e toată România. Nu poate fi mult diferită decât suntem noi aici. Ne bucurăm de prietenia lui Andrei Pleșu, care deschide, prin discursul lui din 1988, acest catalog. Apoi sunt comentariile noastre de privitor, să zicem, angajat în această activitate de aici și apoi, în final, pur și simplu, o dare de seamă a ultimilor 10 ani de activitate de la Galeria Arcade. Cred că nu mai trebuie spus că aici, de-a lungul anilor, s-au perindat, cum bine s-a spus, toate numele proprii ale artei românești contemporane. Vreți să vă spun că artista Marilena Preda Sânca a avut aici de 3 sau de 4 ori expoziție, că a fost Ilie Boca, că a fost Corea Bernea, că a fost Ion Nicodi, că a fost tot ce înseamnă mișcare importantă în arta plastică românească, tot ceea ce putea oferi ceva publicului de acolo. Ce mai trebuie să facem ca să devenim convingători? Spunându-vă că într-un moment ca ăsta, în preajma sărbătorilor, acum alături de noi sunt colegi, cum e doamna Mana Bucur de la Târgu Mureș și Lucia Călinescu, cum e domnul Radu Morar, prorectorul Universității Naționale de Artă din Cluj, că sunt prietenii noștri care au venit în tabăra de pictură și care lucrează aici de câteva zile. Asta sunt semne că la Bistrița se întâmplă ceva și se întâmplă ceva important în acest ordin. Ați putea spune că noi suntem niște învingători. Nu știu cum arată învingătorii, n-am văzut niciodată învingători, dar eu cred că Vasile Tolan, că Miron Duca, că Grigore Bradea, că Octavian Stoia sunt în felul lor învingători. E și acesta un mod de a fi învingător. Noi, și sper să am dreptate în ceea ce spun acum, noi am reușit să nu ne ratăm legându-ne unii de alții aici, în acest loc. Avem șansa sau neșansa să vedem atât de multe moduri de a ne rata destinul nostru național. Aici oamenii nu și-au ratat posibilitatea de a fi bravi, de a brava istoria în felul lor, de a fi demni și de a nu-și rata talentul pe care l-au primit. Îi spunea
spuneam ieri unui tânăr coleg al nostru care a venit cu lucrări, ai grijă, n-ai voie să trădezi talentul. Poți să-l trădezi pe domnul primar, dar talentul n-ai voie să ți-l trădezi. De ce? Pentru că talentul l-ai primit de la Dumnezeu. Ăștia suntem noi. Le mulțumim tuturor celor care ne înconjoară cu dragoste acum și au avut răbdare să ne asculte. Le mulțumim autorităților locale, cum o face și Andrei Preșu în textul lui, spunând că acele autorități locale care înțeleg cât de important e actul cultural, acelea vor rămâne în istorie. Deci le mulțumesc că ne oferă un concert pe care ni-l dedică și, bineînțeles, vă mulțumesc dumneavoastră tuturor, le mulțumesc prietenilor care i-am regăsit montând filmul și atunci, în film, și acum mă uit la doctorul Anton, mă uit la Horea Arsen, l-am văzut pe George Tuță, care nu vă spun ce eforturi făcea ca să ne ducă, știe el unde, ca să putem obține alimente, pentru că era o problemă, după cum bine vă amintiți. Mă bucur că suntem acum împreună. Le cer scuze celor cărora nu le-am pomenit în numele aici și îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat șansa de a fi cu voi acum aici. Clipe emoționante, doamnelor și domnilor, pe care le trăim, iată, în această seară în Galeria Arcade 24. Sperăm să continuăm împreună această seară mirifică. Vă oferim dumneavoastră, le mulțumim autorităților care ne-au sprijinit, ne sprijină și sperăm că ne vor sprijini în continuare. Colegilor noștri care au venit din țară, declarăm deschisă expoziția și vă invităm să o vizitați și să participăm împreună la celelalte evenimente din această seară. Vă mulțumim!